Hello! Bună! Welcome to English-Engleza 2. Bine ați venit la English-Engleza 2. I'm Yuli and in this video Sunt Yuli și în acest videoclip we are going to practice vom exersa another 50 basic phrases and sentences alte 50 de expresii și fraze de bază useful in everyday English conversation. utile în conversația de zi cu zi în limba engleză. First, we will say each phrase at a natural speed. Mai întâi vom spune fiecare expresie la viteză naturală. Then, we will repeat it word by word and translate each word. Apoi o vom repeta cuvânt cu cuvânt și vom traduce fiecare cuvânt. Finally, we'll say it again at a normal speed without translation. În final, o vom spune din nou la viteză normală, fără traducere. This lesson could also be useful for those studying Romanian. Această lecție poate fi utilă de asemenea și celor care studiază româna. If you want to listen without translation, Dacă vreți să ascultați fără traducere, please deactivate your left speaker or earphone. vă rog să vă dezactivați difuzorul sau casca din stânga. Please keep in mind that in English, Țineți minte că în engleză there's no differentiation between the second person singular and plural. nu există o diferențiere între persoana a doua singular și plural. For simplification, in our translation, we'll use the singular. Pentru simplificare, în traducerea noastră vom folosi singularul. This video is going to improve your vocabulary Acest videoclip o să vă îmbunătățească vocabularul, as well as your pronunciation and listening skills. precum și abilitățile de pronunție și de ascultare. If you like this video, don't forget to give us a like, a share, or to subscribe to our channel. Dacă vă place acest videoclip, nu uitați să ne dați o apreciere, o distribuire sau să vă abonați la canalul nostru. I also invite you to watch our previous videos De asemenea, vă invit să vizionați videoclipurile noastre anterioare about other useful expressions in English. despre alte expresii utile în engleză. You can find the links in the description below this video. Puteți găsi linkurile în descrierea de sub acest videoclip. So, let's begin. Să începem! Let's get right into it. Să intrăm direct în problemă. Let's get Să intrăm, să mergem right direct into it. în ea sau asta. Let's get right into it. What's going on? Ce se întâmplă? Ce se petrece? What Ce is going on? se petrece sau se desfășoară? What's going on? Would you please help me? Ai vrea să mă ajuți, te rog? Would Ai you tu, please te rog, help ajuta me? pe mine? Would you please help me? I'd love to, but Mi-ar plăcea, aș vrea, dar I eu would love aș dori to, să, but dar I'd love to, but I'm afraid I can't. mă tem că nu pot. I'm afraid I can't. În engleza britanică. I Eu am afraid mă tem, I eu can't. nu pot. I'm afraid I can't. Or, in American English, Sau, în engleza americană, I'm afraid I can't. How do you feel? cum te simți? How Cum do you tu feel? simți? How do you feel? I feel sick. Mă simt rău, bolnav. I Eu feel simt sick. bolnav sau rău. I feel sick. I'm not feeling well. Nu mă simt bine. I Eu am not nu feeling simt well. bine. I'm not feeling well. Can I help you? Pot să te ajut? Can Pot I eu help ajut you? pe tine? Can I help you? Or, Sau how can I help you? cum pot să te ajut? Don't get me wrong. Nu mă înțelege greșit. Don't Nu get me înțelege pe mine wrong. greșit.
Don't get me wrong. If I were you, Dacă aș fi în locul tău, dacă eu were fost you, tu, if I were you, I'd talk to her. dacă aș fi în locul tău, aș vorbi cu ea. All you have to do is Tot ce trebuie să faci este tot you tu have trebuie to do să faci este all you have to do is, for example, de exemplu, all you have to do is talk to her. tot ce trebuie să faci este să vorbești cu ea. The best thing you can do is Cel mai bun lucru pe care îl poți face este the best cel mai bun thing lucru tu can poți do face este the best thing you can do is, for example, de exemplu, the best thing you can do is call her. cel mai bun lucru pe care poți să-l faci este să o suni. Give it a try. Încearcă, fă-o. Give Dă it acesteia a o try. încercare, o tentativă. Give it a try. Or Sau give it a shot. același sens, încearcă, fă-o. My English is not that good. Engleza mea nu e așa de bună. My A mea English engleză este not nu that așa de good. bună. My English is not that good. I don't know how to say it in English. Nu știu cum să o spun în engleză. Eu don't know nu știu how cum to say să spun it asta sau pe asta in English. în engleză. I don't know how to say it in English. How should I say it? Cum să spun asta? How Cum should ar trebui eu say spune it? asta? How should I say it? What's the right word? Care e cuvântul potrivit? Don't worry about it. Nu-ți fă griji de asta. Don't Nu worry te îngrijora about despre it. asta. Don't worry about it. No worries. Nicio problemă. No Nicio sau fără worries. îngrijorare sau îngrijorări. It's okay, no worries. E în regulă, nicio problemă. Me too. Și eu, de asemenea. Me Eu, too. de asemenea. Me too. Neither do I. Nici eu. Neither Nici do fac I. eu. Neither do I. For example, De exemplu, I don't know how to say it in English. Neither do I. Can you cover me? poți să-mi ții locul, Can poți you tu cover a acoperi me? pe mine. Can you cover me? Well, I suppose so. Ei bine, cred că da. Eu Suppose cred, presupun, so. așa, sau că da. Well, I suppose so. Long story short, Pe scurt, long lungă, story poveste, short. scurtă. Long story short, Pe scurt, as in the example, precum în exemplul, long story short, they got away. pe scurt, ei au scăpat. Are you sure? Ești sigur? Are Ești you tu sure? sigur? Are you sure? Absolutely. Absolut, indiscutabil. Absolutely. There's no doubt about it. Nu e niciun dubiu în privința asta. There is Există no nicio doubt îndoială sau dubiu about despre it. asta. There's no doubt about it. Really? How come? Pe bune? Cum vine asta? How Cum
come. Vine. How come? To be honest, Ca să fiu cinstit, to be ca să fiu honest, onest, cinstit, sincer, to be honest, as in the example, precum în exemplul, to be honest, I don't know. ca să fiu sincer, nu știu. Needless to say, Nu mai e nevoie să spun că, needless fără nevoie to say, să spun, needless to say, I freaked out. m-am pierdut cu firea, m-am enervat. I Eu freaked out. m-am pierdut cu firea, m-am enervat. I freaked out. Needless to say, I freaked out. Nu mai e nevoie să spun că m-am enervat. You're freaking me out. Tu mă sperii. You Tu are freaking me out. mă sperii pe mine. You're freaking me out. You're driving me nuts. Mă nebunești de cap. You Tu are driving me conduci pe mine nuts. la nebunie. You're driving me nuts. Well, that's enough. Ei bine, ajunge. E destul. That Asta is e enough. destul. Well, that's enough. It's not worth it. Nu merită efortul. It Asta is not worth it. nu merită. It's not worth it. Things happen. Se mai întâmplă. Asta e. Things Lucruri happen. se întâmplă. Things happen. Pull yourself together. Adună-te, vino-ți în fire. Pull Trage yourself pe tine together. la oaltă. Pull yourself together. Cheer up. Înveselește-te, nu fi trist. Cheer up. Cheer up. Keep up the good work. Ține-o tot așa. Keep up Continuă the good buna work. muncă sau activitate. Keep up the good work. Fingers crossed. Îți țin pumnii. Succes! Fingers Degete crossed. încrucișate. Fingers crossed. You'll get through it. O să treci peste asta. O să te descurci. You Tu will get vei merge through prin it. asta sau prin ea. You'll get through it. There you go. Iată, ai reușit. There Iată, acolo, you tu go. mergi. There you go. You did it. Ai făcut-o. You rock. Ești tare, ești beton. You Tu rock. ești tare. You rock. This song rocks. Cântecul ăsta e tare. This game rocks. Jocul ăsta e beton. Oh, lucky you. Norocosule, norocoasă. Lucky Norocos, you. tu. Lucky you. Good for you. Bravo ție. Good Bine sau bun for pentru you. tine. Good for you. Huh? Come again? Poftim? Mai zi o dată? Come Vino again. încă o dată? Come again? I didn't catch that. N-am prins, n-am reținut asta. I Eu didn't nu am catch prins that. asta sau aceea. I didn't catch that. I'll be with you in a minute. Vin într-un minut. I Eu will be voi fi with cu you tine in a minute. într-un minut. I'll be with you in a minute. Where were we? Unde eram? Unde am rămas? Where Unde were am fost we? noi? Where were we? What was I saying? Ce spuneam? What Ce was I eu saying?
What do you like about it? Ce-ți place la asta? What Ce do you tu like placi about despre it? asta? What do you like about it? I couldn't care less. Nu mă interesează deloc. I Mie could not nu ar putea care să-mi pese less. mai puțin. I couldn't care less. Can't complain. Nu pot să mă plâng. Eu cannot nu pot complain. să mă plâng. Can't complain. As in the example, Precum în exemplul, how's your new job? cum e noua ta slujbă? Can't complain. Nu pot să mă plâng. Everything's good. Totul e bine. And so on and so forth. Și așa mai departe. And Și so așa on în continuare and și so așa forth. înainte. And so on and so forth. That's it for this lesson. Asta e tot pentru această lecție. I hope you enjoyed it and learned something from it. Sper că v-a plăcut și ați învățat ceva din ea. If you found it useful, don't forget to give us a like, a share, or to subscribe to our channel. Dacă ați găsit-o utilă, nu uitați să ne dați o apreciere, o distribuire sau să vă abonați la canalul nostru. Thanks for watching, Mulțumesc pentru vizionare and see you in the next video. și să ne vedem în videoclipul următor. Goodbye! La revedere!